să vă explic puțin reacția credințelor limitative, adică a cuvintelor, a gândurilor, că din gând, dintr-un gând, iese și o petrecere, de exemplu, sau un atac. Vă explic să mă fac înțeleasă, să vedeți. Asta e omul. Am luat de aici ce am găsit prin cabinet. Este o vază. Nu consider omul auriu. Da? Asta e omul. Bun. Asta e omul. Ia uite, vine un gând negativ. O traumă care vine tot dintr-un gând negativ. Încă o traumă. Bun, am luat niște mărgele de aici, că mai lucrăm cu terapia prin creație, da? Mai punem aici că, câte sunt, da? Câte sunt? Uite câte sunt pe parcursul vieții, plin. Ne întâlnim, da? Dacă nu sunt explicate, uite ce am făcut aici. Bun. Omul, auriu, gloria, bucuria. Și acum hai să mai dăm și o traumă. Ați înțeles? Ce se întâmplă cu auriu, cu auritul, cu aurul, omul e aurul, da? Ce se întâmplă? Ce emană? Păi ce are primul emană? Adică înregistrările lui care nu aparțin aurului. Asta emană. Dar imaginați-vă, nu mai am multe mărcile pe aici, am de mână. Imaginați-vă plin pe parcursul vieții câte sunt, da? Și atunci cum emană aurul? Doar dacă transformă, pentru că el nu se sparge, nu se fisurează, nu se creapă, numai dacă exces, da? Adică dacă multe așa traume puternice. Ok, și atunci el tot întreg pentru că se regenerează. Da? Bun. Bineînțeles, dacă vrea. Și atunci, când eu curăț credințele limitative, le transform și ce fac? Ajung, dragii mei, la natural. Ajung din nou aurul. Să eman. Dar de ce e important ce eman? Păi asta atrag. Unde e magnetul, nu? Asta e magnetul. Înțelegeți? Dar uite ce frumos, venim complex, fără nicio, da? Că cele genetice se pot dezvolta sau nu, depinde de conjunctură. Și când pun atâtea gânduri, hai să luăm gândurile, credințele, simțămintele, că și când simt apare, deja un gând ce simți. Stare înăuntru, pozitiv, negativ, nu există negativ. Păi, uite că există. Și atunci să luăm așa că mărgeluțele astea sunt acele limitări pe parcursul unei vieți, da? Pe parcursul copilăriei. Și atunci eu astea le transform făcând afirmații pozitive. Știu ce sunt, eu pot, eu am înăuntru aici, e plin, ajunge să folosesc. E în momentul în care folosesc, radiez. Ce uite cum radiază? Auriu. Adică pozitivitatea, adică ceea ce eu sunt dat să fiu. Simplu. Și ați văzut? Imediat se face lumină. Dacă întunec, atrag, am înțeles? Deci asta este povestea cu și explicația cu aceste credințe care se pot reprograma prin reprogramare mentală, prin diverse terapii, prin hipnoză, prin terapii psihologice și atâtea mărgele, da? Zicem, imaginați-vă acum câte vreți. Ajunge o oră să transform
ajunge. Și ce să transform? Păi să transform gândurile, cuvintele, încrederea în mine să o dezvolt, da? Și comportamentele care, vedeți obiceiurile se modifică repede. Ei da, în cazuri în care cred de 100% și în acest moment radical mă schimb. Prea puțin în cazuri de genul. Da? Și nu mai folosesc ce am folosit până acum, astea toate, să descresc. Este posibil, dar mai puține cazuri. Da? Și atunci, da, este nevoie de muncă și iau bucată cu bucată. Iau bucățică cu bucățică și transform. Da? Ce să mai spunem de traume care sunt mari, puternici. Impact mare. Da, amintiți-vă și nu uitați. Omul asta nu se fisurează. Aici nu ajunge. Aici nimic este de neatins. Hai să zicem că ăsta e subconștientul. Hai să văd ceva pe aici. Hai că am mai găsit ceva. Asta este subconștientul, care este hăinuța aurului. Și tot ce vine aici, la subconștient, vedeți, mărgelele, da? Astea nu lasă subconștientul să pătrundă aici. Și atunci, subconștientul nostru frumos, portocaliu, mișcă structura ca să iasă afară ceea ce nu aparține aurului, adică diamantul, omul. Înțeles? Cam atât pentru astăzi, dragii mei. Zi superbă! Pentru cei interesați, metode, practici, terapii, cărți de dezvoltare personală aici pe profil. Continuă să zâmbești și să faci afirmații pozitive.